A trecut atâta timp, dar nu m-am întrecut. Mă plimb de fum pe sub pământ, cărând păcatul ce l-am început. Frânt de vânt mă culc în cel mai cald mormânt, gata să-mi înfrunt destinul, gata să-mi halez festinul. Suflet mărunt cu păr cărunt, părând bun de la distanță, de la apropiere. Poștii pe față toate nopțile care stăteam treaz sau tras, ca să văd ce mi-a rămas din ziua anterioară. Lacăt peste lacăt, nu văd vreun capăt, e un tunel dat dracu, inundat de lava. Minima în gheață, puțin timp s-o scot acolo. Nu pot decât să o întăresc cu verde și alcool. Atac de panică, îmi ies din fire și tresar atâtea măști în jurul meu. Mă simt ca la carnaval, car în aval, un bolovan d'otonă. O să intru în lumină când o să ies din comă. Sunt multe figuri lipsite de formă, iritat instante, cea mai scurtă vorbă. N-am chef, n-am timp, apula și-am plecat. Falsul depistat, statul nu e indicat. În schimb prostul indignat, prost incendiat. Am plământ de piatră când bat orașul luxilat. Fac un pai bun, îl trag cât am timp de repaus. Încrapă spectru, în cap se instalează haos.